Ce se face acum? Oh, da, știu. Nu merge. Lasă. Nu știu ce să fac. Să vă arăt cum arăt? Bine, merge. M-am cam nicio folit puțin. Am spus că m-am nicio folit puțin. Răgușită. Bă, da, știi ce-ți fac acum? Să vă arăt colecția mea de la care este cam stați că mai cam mare. Să începem în primul rând, nu știu ce. Ok. În primul rând, cât de elementul asta? În primul rând avem acest suport special, rainbow, albastru, turcoaz. Ok, chestia asta prea mult asta. Să începem cu altceva. Chestia mea de lucruri și cu brățări făcute de mine, logic, generațice, în această cutie nouă care am primit-o de Paște. Avem așa. Are un număr, de asta special, nu știu, ok, se deschide așa. Aveți țară fosforescent. Yep. Și avem cutia mea în care îmi țin cutia cu elastici. Nu am tăiat așa. Avem o cutie, pardon, și să defectăm asta din nou. Așa, e această cutie. E doar albă, e din carton. Am niște mărgele și o fermă în care pun mărgele la elastice. Dacă vreți să facă brățări, mărgele. Mai bine mă grăbesc, la sfârșit vreau să vă mai spun. Avem așa un fel de pungă, mai bine pungă, cu 500 de elastice așa, care sunt foarte subțiri față de cele normale. Și nu se știu destul de mult, dar e. Nu știu cât a costat, că am dat cadou, dar am primit. Aici avem o pungă un pic mai mare decât astea, care îmi țin toate pungăritele de la elastice. Da. Le păstrez pentru că, de exemplu, dacă îmi cere cineva să facă o brățară sau vreau să cumpere sau vreau, nu zic că nu. Așa, eu dau în pungă, nu eu dau din mână, ar fi ciudat. Apoi mai am, da, știu că ați văzut aici Disney Violeta. Și aici și aici și aici.
cu Violeta. Bun. Această cutie. Unde am. E personalizată de mine. Unde am închizători. Minandrele. Elastice care mi le plac. Am toate elastice pe care le-am normal. Sunt puțin răgușite, deci vă rog să mă scuzați. Apoi mai am elastice care aici nu le am și le plac. Ok. Apoi avem elastice roz. Apoi elastice în formă de măr, muscat albastru cu frunze verde, o mașină de făcut brățări, elastice transparente în formă de floricică, elastice negre în formă de floricică, încă o mașină de aceea, care e mai mare decât ea și fac deja o vârstă ea, nu se prea vede, dar mă rog. Păi mai avem elastice turcoaz, o brățară pe care trebuie să desfac și elastice verzi. Bine. Cam atât a fost cu elasticele mele. Și vreau să vă spun că la 5 abonați voi face un videoclip special în care o să vă arăt logic, o să vă arăt ceva. Mă rog. Vreau să spun să vă abonați în continuare și pentru cei 4 abonați vă mulțumesc. Am vrut să fac un videoclip, dar am spus că fac la 5 abonați mai bine decât să fac așa la 4 după iarăși la 5. Deci, nu că m-ar deranja, dar... Bă. Cred că o să fac. Doar că la 5 abonați o să vă arăt și un bonus. Da. Ok. Probabil e al doilea probabil videoclip sau a patra oară când mă vedeți. Cum arăt la față? Ce-a fost asta? Nu știu. Da, din nou scuze pentru asta. Păi cam atât. O, da, și mai vreau să spun că pentru cei care urmăresc Alicia Homemade, eu particip la concurs. Ok.